Bună tuturor și bine ați venit la previziunile pentru luni 4 mai. Ziua, să știți că e despre explorare, e despre dreptate, despre și anumite limitări. Da? Și de asemenea poate să fie și o zi de luni în care ni se cere să fim puțin atenți pe partea aceasta de agresivitate. În egală măsură, ziua de luni predispune spre conflicte între femei. Da? Așa că noi, doamnele și domnișoarele, trebuie să fim atente pentru că există risc de conflict din acest punct de vedere, mai ales dacă discutăm despre negocieri, despre ceea ce e drept și ceea ce e mincinos. Este o zi în care, uite, suntem în împăratul, deci e o zi despre stabilitate, despre reguli, poate să fie și o zi cu niște decizii așa mai dure, doar că energia generală e soarele. Deci mai mult decât atât e o zi în care putem să ne facem lumină într-o situație încurcată, poate să fie și o zi de luni în care e posibil să începem să vedem totul mai clar, poate este și o zi în care avem mai multă energie, așa cu toții, dar în egală măsură este și o zi cu o puternică energie masculină. Repet, atenție pe orgoliu în ziua de luni și atenție pe agresivitate. Da? Luna e prin Săgetător, Săgetătorul e guvernat de Jupiter, care e prin rac și e prin quadratură cu Marte, vă reamintesc. Da? Quadratura e la grad exact marți dimineața, dar până atunci e cale lungă, da? Da? Mai e. Dar că ea se simte deja. Bineînțeles că este și o zi în care și noi avem ocazia să tăiem așa răul de la rădăcină, cum s-ar spune. Și eu cred că poate să fie și o zi în care ne putem organiza, poate într-un mod diferit. Da? Cam atât așa în mare parte. E o zi cu pasiune, e o zi cu decizii dure luate, dar în egală măsură poate să fie și o zi în care începem să vedem totul mult mai clar. Hai să vedem așadar ce se întâmplă cu fiecare zodie. Vă invit să ascultați în primul rând de la ascendent, apoi de la zodie, vedeți și ce fac persoanele cele mai dragi vouă. Și acestea fiind spuse, începem cu Berbecul. Pentru voi să știți că este o zi de luni în care primiți un răspuns, da? Un răspuns legat de acte, poate unii berbeci aveți un examen, pot fi și berbeci care sunt în căutarea adevărului, mai explorează ei ceva acolo. Atenție în cearta cu o vecină, cu o prietenă, cu o colegă, e cineva acolo de prin apropierea berbecului, știu eu, care agită spiritele. De asemenea, berbecii pot fi cei care poartă niște discuții foarte importante în această zi, poate chiar, cine știe, legate de ideea de mutare sau pot fi și niște probleme acolo care zdruncină puțin berbecul. Atenție puțin pe drumuri pentru voi. Avem așa, ermitul și 8 de cupe, o legătură cu zodia Fecioară. Uite, berbecul dă la spate ceva ce nu-i mai oferă împlinire. Poate unii berbeci dați la spate ideea de singurătate, ideea de retragere. Dacă bărbăcul tot a amânat să meargă să rezolve ceva legat de o casă, legat de o mutare, de niște acte, uite, ziua de luni vă favorizează. Apoi avem doiul de cupe. Fie este o zi în care bărbăcul se împacă cu cineva, fie pot fi și berbeci care se gândesc serios să ia decizii importante în relația în care sunt, sau pot fi și berbeci care întâlnesc cu oameni noi. 7 de cupe, multe promisiuni, dragilor, dar poate să fie și o zi de luni în care bărbăcul află că cineva prin jur are mai multe opțiuni. Sau berbecii sunt cei care întâlnesc pe cineva care le cam ia mințile și atunci este, bineînțeles, și o zi în care e posibil să vedeți cam ce este pentru voi și ce nu. E o zi a iluziilor, dar cred eu că este și o zi în care puteți să vedeți ce e real și ce nu este real. Zodia Taur. Pentru voi să știți că este o zi de luni în care pot veni niște vești interesante legate de bani, pot fi și tauri care primesc niște vești eliberatoare în ziua de luni, poate chiar legate de o investiție. De asemenea, taurul trebuie să fie atent pe niște cheltuieli, posibil ca taurul să fie cel care vrea să dea bani pentru confortul sau pentru starea sa de bine. Mai pot fi și tauri care pur și simplu au o zi de luni mai aglomerată. Unii poate chiar în această zi sunteți cei care găsiți altfel de soluții la o problemă financiară. Poate să fie și o zi de luni cu foarte multă pasiune pentru taur, dar și o zi în care aflați tot felul de vești interesante legate de oameni importanți din jurul vostru. Pentru taur, se anunță acolo o schimbare. Și avem așa faetonul
Marea Preoteasă. O legătură cu zodia Pește avem aici, zodia Rac, un secret care vine de la drum sau pentru unii tauri poate să fie și o zi de luni în care aveți parte de o realizare, doar că este o realizare într-o direcție total diferită. 9 de monede, fie încasați bani în ziua de luni, fie ceva începe să se desfășoare într-un mod extraordinar de benefic pentru voi, iar apoi avem steaua, o legătură cu zodia Vărsător. Deci pentru taur apare acea lumină de la capătul tunelului, dar taurii se pot confrunta și cu un adevăr în această zi. Începe să vedeți concret cum stau lucrurile, ce vi se dă, ce vi se ia și pentru taur, bineînțeles că poate să fie și o zi de luni, în care aveți parte de o realizare. E o zi ușor stresantă pentru voi, dar nu înseamnă că este negativă. Posibil să fiți voi cei care opuneți rezistență sau să fie cineva din jurul vostru care opune rezistență. Zodia Gemeni. Pentru voi să știți că este o zi de luni bună. În primul rând, gemenii au de luat o decizie importantă în legătură cu un proiect, în legătură cu un plan de viitor. Pot fi și gemeni care în ziua de luni au un risc acolo de conflict în relația cu o femeie, dar în general eu zic că este o zi bună, în sensul în care gemenii reușesc până la urmă să iau o hotărâre pentru binele lor. Putem să vedem și gemeni care aleg în ziua de luni să mai dea așa puțin un pas în spate în legătură cu o popularitate așa mai mare pe care o au, dar pot fi și gemeni care își mai schimbă anumite planuri de viitor. Eu zic că este o zi în care ieșiți în evidență și sunteți bine susținuți. Poate e ceva ce trebuia să faceți de mult timp și n-ați avut voi încredere. Avem așa, cavalerul de monede și cavalerul de bâte. Parcă e un proiect pe care îl aveți sau poate pentru unii gemeni să fie și o zi de luni în care ceva încetinește. Geamănul încearcă să accelereze, dar tot pentru voi să știți că poate să fie și o zi în care începe să vă dați seama de o greșeală a cuiva sau de graba unei persoane. Uite, 7 de spade înseamnă și cineva care se simte trădat, care se simte mințit. Regele de cupe, o conexiune cu o zodie de apă, Rac, Scorpion sau Pești. Putem să vedem și gemeni care, uite, primesc ajutor de la un bărbat sau poate să fie cineva din jurul vostru care necesită ajutor. Alți gemeni pur și simplu e posibil să alegeți liniștea în detrimentul unui scandal, să zic așa. Zodia Rac. Pentru voi este o zi în care aveți ceva important de făcut, fie la locul de muncă, fie racii se întâlnesc cu oameni importanți, cu șefi, fac drumuri pe la instituții, doar că, dragi raci, e și despre sănătatea voastră în ziua de luni. Poate ar trebui să fiți puțin mai atenți aici și tot racul poate în ziua de luni să afle, nu știu, despre o amânare, despre ceva, poate o responsabilitate care vi se ia de pe cap. Poate să fie și o zi în care atenția voastră e foarte puternic îndreptată și pe sfera aceasta a drumurilor, poate. Putem să vedem și raci care muncesc cu drag și spor de luni, dar eu cred că e și cu niște rezolvări acolo care apar. Rezolvări care, dragi raci, uite, pot ține și de o persoană suspusă sau o decizie mare pe care o aveți voi de luat. 9 de bâte aveți aici, 9 de bâte, 2 de spade. Uite, racul se simte ușor obosit în ziua de luni, de asemenea tot pentru rac poate să fie și o zi în care poate vă este teamă în legătură cu o hotărâre, dar în general racii sunt cei care nu sunt foarte comunicativi. Uite, regina de spade, o legătură cu o zodie de aer, gemeni, balanță, vărsător. Pot fi și raci care își clarifică diferite situații în această zi, iar apoi avem roata destinului, deci ceva care se schimbă, ceva care capătă o cu totul și cu totul altă direcție pentru rac. De asemenea, poate să fie și o zi de luni în care primiți tot felul de vești importante legate de statutul vostru, o instituție de stat, niște schimbări care se produc acolo și care eu zic că sunt benefice, doar că e nevoie să vă deschideți voi. Poate pentru rac e ceva ce se rezolvă pe ultima 100 de metri. Zodia Leu. Pentru voi să știți că este o zi de luni în care dragostea plătește în aer, leii sunt puși pe glume. De asemenea, leul poate cunoaște pe cineva în ziua de luni sau pot fi și lei care primesc un răspuns acolo de la drum lung
sau poate să fie și un răspuns, dragi lei, legat de acte. Da? Uite, putem să vedem și lei care în preajma zilei de luni pot lua o decizie importantă privind viitorul unei povești de iubire sau privind viitorul unui proiect. Relația cu un copil sau cu o persoană mai tânără, iarăși, este foarte importantă pentru voi, fie învățați ceva de la persoana aia, fie voi o faceți pe profesorii, pe mentorii, fie unii lei poate studiați acolo mai multe în legătură cu un proiect important pe care îl aveți. Și avem așa, Steaua și Justiția, o legătură cu zodia Balanță, zodia Vărsător, deci pentru leul luni pot apărea decizii importante legate de acte, legate de ideea de justiție, iar apoi avem 9 de monede, o concentrare foarte mare a voastră asupra banilor, asupra încrederii în voi. Putem să vedem și lei care, uite, în ziua de luni sunt mult mai stăpâni pe ceea ce își doresc, iar apoi avem Judecata, te revezi cu cineva. Tot pentru leu poate să fie și o zi de luni în care primiți o decizie de la nivel înalt, dar pot fi și lei care au o voce mai puternică, poate să fie și o zi mai norocoasă așa pentru voi. Până la urmă, soarele este într-o poziție culminantă, deci e o perioadă în care leul ar trebui să strălucească, ar trebui să vă iasă lucrurile. O zi în care se face dreptate pentru leu sau puteți să luați niște decizii importante pentru voi. Zodia Fecioară. Ziua de luni vă găsește cu o concentrare mai mare asupra familiei, asupra casei. Posibil acolo fecioarele să fie cele care mai renunță la anumite responsabilități sau fecioare care în sfârșit reușesc să-și rezolve niște probleme legate de cheltuieli, de investiții. Poate e ceva legat de partea de imobiliare la modul general vorbind sau poate discutăm despre pur și simplu cheltuielile familiei sau economiile pe care fecioara le are. O discuție ciudată care poate apărea în ziua de luni cu o femeie. Este o femeie de la nivel înalt, este o femeie care le știe pe toate sau e o femeie așa care știe foarte bine să-și impună punctul de vedere, însă putem să vedem și fecioare care iau atitudine și rezolvă o situație de foarte mult timp amânată. Pentru fecioare, mai poate să apară luni și dragostea cu cineva de la nivel înalt. Da? Aici trebuie să fiți atente. Uite, avem cavalerul de spade. Cineva izbucnește, cineva e nervos aici, nu știu, țipă, plânge. 5 de monede. Uite, cineva care se simte abandonat sau cineva care nu se simte susținut, nu se simte suficient plătit, nu se simte apreciat, nu se simte băgat în seamă. Iar apoi avem cavalerul de monede. Se pare că fecioara ia atitudine. Poate e cineva aici care tot a ținut în el sau în ea un anumit lucru și acum persoana asta explodează. Soarele pentru voi, deci o legătură cu zodia leu, dar și o zi de luni în care fecioara își face lumină într-o problemă. Începeți să vedeți lucrurile mult mai clar. Poate să fie și o zi în care fecioara primește un răspuns pozitiv. Da? Deci dacă poate cineva tot a amânat fecioara sau voi ați amânat ceva, ideea este că luni lucrurile se pot precipita așa, dar e și cu rezolvări. Asta e important. Zodia Balanță. Pentru voi să știți că este o zi de luni bună. În primul rând, Balanța în această zi este cea care poate să poarte o discuție bună, productivă, sinceră, cu niște hotărâri așa bine puse la punct privind o relație, colaborare. Balanțele trebuie să fie puțin atentă pe drumuri și la cearta cu o femeie din punct de vedere legal, da? Dar pot fi și balanțe care își impun punctul de vedere. Tot pentru voi este și o zi în care ar fi bine să nu vă grăbiți foarte mult pe tot ceea ce ține de drumuri sau balanței cumva îi se cere să aibă mai multă răbdare în ziua de luni. Vești importante care vin, dragi balanțe, și care, să știți că, bineînțeles, pot ține și de persoanele mai apropiate vouă. Da? Poate balanța vrea să-și facă dreptate și se impune. Luna și cinciul de spade, o legătură cu zodia pești, dar și o zi în care lucrurile sunt ceva mai întunecate. Uite, balanța poate să vadă adevărata fața cuiva în ziua de luni. A partenerului, a unui colaborator, putem să vedem și balanțe care se simt neîndreptățite în această zi sau balanțe care simt nevoia să se mai retragă. Apoi avem împăratul, o legătură cu zodia berbec, dar și o zi în care
Posibil să aveți legătură cu un bărbat, e un bărbat mai dur, nu înseamnă că e negativ, doar că pentru alte balanțe, uite, poate e o zi în care voi vă enervați așa și luați atitudine și spuneți gata, până aici mă apuc și acționez. Ultima carte, Regele de bâte, o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Eu zic că până la urmă ieșiți bine dintr-o situație, balanțele pot fi cele care reușesc să negocieze, reușesc să se concentreze pe anumite lucruri, și poate să fie și o zi extraordinar de benefică. Până la urmă. Zodia Scorpion. Scorpionii în ziua de luni lucrează cu drag și spor. Este și o zi în care scorpionii posibil să ceară o mărire de salariu, să ceară bani mai mulți, sau pot fi și scorpioni care lucrează mai mult în ziua de luni și pot primi și bani în plus. Știu eu, sunt niște vești pozitive care apar acolo. Tot pentru voi, să știți că este și o zi în care vi se recomandă să fiți puțin mai atenți pe sfera aceasta a sănătății și de asemenea scorpionului se recomandă să mai împărtășească sarcinile și cu alții, da? Poate e ceva consumator acolo care aveți, pe care trebuie să-l faceți. Atenție puțin pe sănătate, repet, în ziua de luni, iar pentru alți scorpioni puteți să aflați despre niște vești eliberatoare, vești care țin de muncă sau chiar de banii voștri, da? Poate chiar de sănătatea voastră. 6 de monede, regina de monede, o legătură cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn. Este o zi în care voi vă concentrați mult pe bani. Primiți bani, dați bani, vă concentrați mult poate chiar și pe niște cumpărături, dar și pe a mulțumi pe toată lumea. Treiul de spade, totuși văd aici o persoană ușor dezamăgită sau o persoană care e supărată, sau căreia ceva nu-i place, nu-i convine. Putem să vedem și scorpioni care nu mai acceptă să fie tratați într-un anumit fel. Iar apoi avem 4 de spade. Uite, poate să fie și o zi în care scorpionul vrea să se pună pe pauză sau poate scorpionul este teamă de o pauză, de un concediu, de ceva anume care, știu eu, vă poate pune pe loc. Zodia Săgetător. Pentru voi este o zi în care sunteți în centrul atenției. Săgetătorii sunt cei care pot lua decizii destul de ferme în relația cu un copil, cu persoana iubită. Poate pentru săgetător mai apar acolo niște opreliști, mici mari blocaje, dar pentru unii dintre voi poate e un moment să puneți și niște limite sau să aveți, știu eu, o strategie așa, în modul în care acționați. Poate în dragoste e nevoie să mai puneți niște limite, poate în relația cu un copil, pentru că vă zis acolo lucrurile sunt cam agitate pentru voi. De asemenea, săgetătorul în ziua de luni poate să fie cel care găsește o soluție la o situație anume. Uite, pot fi și săgetători care cunosc pe cineva în ziua de luni sau săgetători care au pe cineva în minte și acum luni zic gata, mă apuc și scriu, mă apuc și spun, fac lucrul respectiv. Deci e o zi bună din punctul meu de vedere, doar că săgetătorii sunt cei care au decizia în mână. Poate să fie și o zi mai aglomerată, atenție pe riscuri, da? Nu prea sunt indicate. Spânzuratul și regele de bâte. Săgetătorii sunt puși așa într-o situație să vadă viața diferit, poate e un mod nou de a acționa, e ca și cum ceva nu mai poate sta în picioare și săgetătorul trebuie să reanalizeze puțin situația. Mai văd și o legătură cu zodia pește aici. E o confruntare care trebuie să fie pusă pe pauză. Avem lumea. Deci vă eliberați, creșteți, înfloriți. Poate să fie și o zi de luni în care reușiți să vă faceți alte planuri. Da? Îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. Deci pentru săgetător poate să fie și o zi de luni în care începeți să vedeți cu alți ochi o relație importantă. Poate pentru unii săgetători, acum vă dați seama că e momentul să vă implicați și voi poate într-o relație, ceva stabil, în ceva serios. Alții, poate, știu eu, e nevoie să înțelegeți faptul că o anumită etapă s-a închis. În relația cu un copil, nu știu, a crescut copilul sau într-o poveste de iubire. Zodia Capricorn. Ziua de luni pentru voi poate să vină și cu dezvăluirea unor secrete destul de importante. De asemenea, Capricornii trebuie să fie atenți pe sănătatea lor în ziua de luni.
să nu insistați pentru că nu aveți foarte multă energie. Este posibil să aveți acces la niște informații destul de interesante. Uite, puteți să fiți mult mai intuitivi în ziua de luni și pe cât vă ascultați intuiția, pe atât vă poate merge bine. Și pot fi și capricorni care așteaptă niște vești importante luni, fie din sfera medicală, fie pentru alți capricorni pot fi vești de prin străinătate pe care le așteptați, dar care țin cumva și de profesia voastră, care țin cumva și de partea aceasta materială. Atenție cu dragostea asta care poate să apară pe la muncă, că nu prea e indicată. Faetonul 2 de monede. Cineva aici care parcă merge pe două cărări, da? E vorba de o persoană care e împărțită în două direcții sau este vorba despre o persoană care se concentrează foarte mult și pe ideea aceasta de luptă. Cinciul de spade. Ei, aici, dragi capricorni, cineva face o nedreptate sau tot pentru voi ziua de luni poate să vină și cu o decizie importantă, o decizie care are legătură și cu un compromis. Poate e o situație aici care durează de mult timp. Pot fi și niște secrete pe care le aflați legate de un bărbat. Da? Apoi avem 6 de bâte. Totuși, până la urmă, ieșiți bine din situație. Sau poate unii capricorni, fără să vrea, ajung într-o adunare de oameni sau ajung pe un site, ajung undeva și văd niște lucruri destul de surprinzătoare. Zodia Vărsător. Pentru voi să știți că este o zi de luni în care explorați teritorii noi. Vărsătorii sunt cei care își planifică acolo niște lucruri. Vărsătorii pot fi cei care vorbesc în public, învață ceva, pot fi și vărsători care își fac anumite planuri de viitor și tot pentru voi în preajma zilei de luni sau, mă rog, în această zi trebuie să fiți atenți într-un eventual conflict care poate să apară. Fie legat de partener, fie legat de o călătorie îndepărtată, fie pentru unii vărsători poate să fie ceva legat de un copil, de un risc. Acum este o zi de luni bună, vedeți că pentru unii poate să apară și dragoste acolo unde vă așteptați mai puțin. Trebuie să fiți atenți, da? Pentru că lucrurile pot lua o cu totul și cu totul altă întorsătură. Dar în general eu spun că este o zi de luni în care, uite, vărsătorii ies în evidență în comunitatea din care fac parte, da? În orașul în care stai, la locul de muncă, în mediul online, da? Acum e și fizic și online. E o zi bună pentru voi, vărsătorii pot învăța ceva important, fie voi sfătuiți pe cineva, fie cineva vă oferă un sfat eliberator. Nebunul și 2 de spade. O revelație pe care o aveți. Poate să fie și o zi de luni în care vărsătorii pot rămâne așa surprinși de tăcerea cuiva sau vărsătorii pot afla un adevăr, pot vedea ceva. Îndrăgostiți, o legătură cu zodia Gemeni. Dragi vărsători, vedeți că este o zi de luni în care aveți niște decizii importante de luat, sunt niște decizii între minte și inimă, poate unii vărsători primiți o veste eliberatoare de la partener sau nu știu, cineva parcă nu răspunde, pentru unii poate să fie și o problemă de comunicare undeva. Iar apoi avem regele de bâte. Totuși, până la urmă, văd aici că sunteți foarte bine dispuși, curajoși, pasionali. Pentru unii văd și o legătură cu o zodie de foc, berbec, leu, săgetător. Până la urmă e cineva care deschide ușa a vărsătorului, cineva care vine aici către voi. Zodia Pești. Vărsătorul în ziua de luni, Doamne, vărsător, aveți treabă cu un vărsător. Pentru pești e o zi de luni cu multă responsabilități. Și în familie și în casă, o prietenă, o rudă, o vecină, o mătușă, e cineva acolo care cere ajutorul peștilor în ziua de luni, dar pentru alții poate să fie și o zi în care e nevoie să vă asumați niște responsabilități, fie la muncă, da? Fie pot fi și pești care în ziua de luni pot avea de luat niște decizii destul de importante legate de bani. Unii poate mergeți undeva la vreo instituție, plătiți ceva, primiți ceva. Însă este și o zi în care e posibil ca peștii să nu mai accepte un anumit lucru. Poate așteptați un răspuns important în ziua de luni. Da? Uite, sau putem să vedem și pești care mai renunță la anumite responsabilități dacă ei consideră că, nu știu, nu sunt plătiți, nu sunt respectați.
Dar eu așa văd, poate să apară o responsabilitate în legătură cu o persoană importantă din viața voastră. Fie este cineva din familie, fie este o persoană apropiată vouă de la locul de muncă pentru unii pești. În general, cineva de prin jurul vostru. Hai să vedem, dragi pești, ce spune și tarotul pentru voi. Și avem așa, soarele și justiția. O legătură cu zodia leu, dar și o legătură cu zodia balanță. Pot fi pești care iau decizii importante în ziua de luni, e ca și cum se face lumină în viața voastră, fie primiți un răspuns de la nivel înalt, fie pot fi și pești care acum încep să vadă lucrurile mai clar, începeți să vedeți o nedreptate, un compromis. Poate pentru unii este și o zi de luni în care aveți o legătură aici foarte puternică cu cineva care își urmărește propriul interes, dar putem să vedem și pești care, din contră, sunt cei care încep să vadă lucrurile așa cum sunt și își mai urmăresc interesul. Atenție la o nedreptate aici. Uite, Regina de Spade, o posibilă legătură cu o zodie de aer, Gemeni, Balanță, Vărsător, dar uite, pot fi și pești care încep să vadă totul mult mai clar în această zi, poate o veste de la o instituție de stat, pot fi și pești care sunt mai duri în această zi sau aveți legătură cu o persoană ceva mai dură. Da. Cam atât, dragilor, cam acestea au fost previziunile pentru luni. Eu vă mulțumesc pentru prezență, vă îmbrățișez cu drag, sper din suflet să vă fie de folos informațiile și ce să vă zic, să ne revedem cu bine și data viitoare. Pe YouTube, pe site-ul meu, vedem când e gata tot, fac aici un anunț și ne vedem cu drag acolo. Vă îmbrățișez pe toți și vă doresc o zi de luni cât mai frumoasă și o săptămână productivă.